Salut, oșacalor, ce faceți? Bă, mă simt dator să fac asta, am pus un post pe comunitate și s-au făcut 42.000 de voturi, frate, pentru un episod cu Minecraft. Așa că astăzi l-ați reînviat pe Snick din 2014, când făcea videouri cu Minecraft. Salutare tuturor, eu sunt Snick și bine v-am regăsit, oameni, la un nou episod din Minecraft. Totodată o să vreau să fac un challenge să joc 24 de ore Minecraft. Bun, și acum pentru că am trecut de această parte, voi reveni, voi fi Snick Gamer, îmi pun aici, mamă, toate ustensilele mele. Hai că ustensilă dacă e. Îmi ridic mânerele la scaun să pot fi un gamer adevărat. Voi schimba microfoanele ca prin magie în 3, 2, 1. Salut, bă, șacalilor. Ce faceți? Cum pot să numesc o lume nouă? Minunatele peripeții ale lui Snick. Bă, nu cape, mă. Facem altfel, o să scriu alelui legat ca și cum ar fi aleluia și o să scriu Snick. Ai, frate, minunatele peripeții ale. Bă, dacă o să vă uitați la tot episodul și o să vă placă, dați un like, frate, dacă facem 40.000 mai facem, bă, nu știu, aia e. Ia uite lumea, o bela ciao, bela ciao, bela ciao, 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 ciao. Ia uitați-o pe Iolanda. Hei, Iolanda, te bucur că am început această serie de Iolanda cu tine, ia o sămânță. Ia, mănâncă se... Iolanda? Iolanda, ce părere ai despre sorta? E o vacă. E chiar o vacă sorta. Și voi face desigur și un topor. Zi topor, mâine te omor. Nu mai face maica ta. Mamă, când de la opa asta, mamă? Ah, am înțeles, e la KFC acum, am înțeles, e ok. Și tu ce mai... No! Pare rău, puicuțelor, cam așa pățesc și în viața reală. Bă, mereu mi-am dorit să am o fermă de cai ce-i drept. Uite și caracatițe, cum să stai caracatițe așa? Du-te, bă, de ce o tică rău? Da, eu și cu prietenii mei avem o vorbă că eu îmi bag cărbun la mașină să meargă. Nu, nu merge nici cu motorină, nici cu benzină, că e mai vechiuță cum ar veni, știi? Fac ăștia mișto că n-am loc în portbagaj pentru că am cărbun, știi? Și trebuie să-i bag să meargă mașina. Ia-o! Fier! O bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao! Am găsit o mină abandonată! Cred că acolo m-a lăsat mama când aveam 5 ani! Hei, uite pui de țărani! Hei! Hei, ai dat cu sapazi? Hei, hei, cu tine! Băi, da mă cu sapa! Băi, unde fui? Băi, nu la sombă, la sapă! Du-te și țapă, sărane! Țapă, țapă! Hai, șepura, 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 șepura! Hei! Nu poți sări. Mă, nu poți sări pe acolo. Ești ina... Mă, mai multă trestie de zahăr. Acum o să pot să-mi fac zahăr infinit. Creaturi mistice, plecați din lumea mea. Ne cavați cu ulei. Pleacă. Hei, lume. Wow. Wow, suntem bogați. Aici niște vaci care par să fie omorâte. Pare rău. Pare rău. Nu e vina ta. Nu e nici vina ta. Nu mă, e vina voastră. Am nevoie de mâncare. Minunatele peripeții ale lui Snick. Oul, n-a ieșit nimic. Nu mai pot să-mi fac nici omletă. Wow, uitați ce lume se na... Prieteni, wow, prieteni, uitați-vă ce eu am găsit aici, este un nou sat de țărani. Wow, prieteni, aici o să vreau să locuiesc, uitați-vă ce lume minunată. Avem și piscina acolo jos. Să încerc să mă arunc. Dacă voi muri, nu. Hei, tu n-ai fost la muncă azi, ești trecit. Am altceva pentru tine, un măr, poftim. Nu, dă-mi înapoi, poftim un măr. Bă, mi l-o luat? Bă, dă-mi fânul înapoi. Dă-mi fânul, nu pleca. Nu mi-e închis tu. Bă, dă-mi fânul înapoi că mâine. Ia mărul și dă-mi fânul. Dau un pumn în față. Poftim? Mama e grasă? Măta e grasă. Pleacă. Nu veni după. Fut. Haideți să vedem. Cu ăsta-i fac inelul mama. Cu ăsta-l vând și-mi cumpăr un calculator nou. Cu ăsta-mi fac... Mi-l pun la Rolls Royce. Ce pot să fac cu el? Prieteni, ghiciți cine are cal de seară. Eu o să am cal, o să am propria mea mașină. Adică o să am un Mustang. Hei, căluț! Hai, te-aș amicut! Hei, căluțule, unde-i măta? Vreau să o călăresc pe măta. Fără niciun fel de glumă acum, serios. Mă, ceva îmi spune că acest sat a fost deja jefuit. Știam eu că nu ia bună dacă ajung în Sibiu. Dar voi fugi repede acasă în Brașov. Oiți, ajută-mă, unde ajung acasă? Unde ajung acasă la mama, că mi-e poftă de sandwich-ul meu cu îmbrăzică făcut la aparatul de făcut sandwich-uri. Fugiți! Haide, acceptă-mă în viața ta, am zis. Nu plec de aici fără cal, nu. Boom! Haide în Brașov, repede. Am ajuns în Brașov. Luminează Brașovul. Brașovul se va... Brașov! Ce priveliște frumoasă. Ia uitați. Bucurați-vă, arde, uite cum arde. Haide,
Să vin eu acum să dau în tine cum dădeai tu în mine și în mama. Tocmai de asta mă voi da jos de pe spinarea ta și te voi lăsa să mănânci, să paști fericit. Paște fericit. În timp ce eu voi omorî acești inamici aflați pe teritoriul Brașovului. Pleacă, pleacă din orașul meu. Unguri, pleacă. Cred că se aude ceva în zare. Wow! Ia pâine! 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 Nu vrei pâine? Mă duc să-ți aduc altceva. Românii au fost primii. Pleacă! Caută în cronica lui Anonymous. Am nevoie de mai multă carne. Măi, pleacă, măi! Măi, Dumnezeule, mă... Bă! Mor. Brașovul nu e pentru toată lumea. Pleacă! Nu! Ia mâncare! A, os! Oh! Ai venit înapoi! Pleacă! Ajută-mă! Așa! Omoară-l! Ajută-mă! Ajută-mă, câine! Câine, o să-mi las abonații să-ți dea un nume. Ești cel mai tare câine din lume. Trebuie să-i găsim un nume lui câine pe care voi o să-l decideți. Iar aici este Sebastian, nu Fulgerul, ci Sebastian. Hei, Sebastian, cum stai în noua ta căsuță? Vreau să fiți cât mai aproape de mine, deci o să locuiți aici. Vino încoa, măi, vino încoa. Unde fugi așa? Bum! Cât de drăguț! Poftim și tu una. O să mănânc o dată cu voi, împărțim de la gura mea. Ce faci, Sebastian? Paști? Băi, Sebastian, nu mai faci așa ceva, frate. Aș vrea să vină ceva, un fel de casă așa frumos și să intru în munte și să mai fac eu ceva și o să începem chiar acum. Brașovul va deveni cel mai frumos oraș din lume. A fulgerat, afară plouă. Mamă, poate un pic calculatorul că s-a terminat. Prieteni, afară fulgeră și mi-e frică. Pleacă jos, demon al morții! Te-am simțit, sclav al naturii! Pleacă! Bună dimineața, România! Bună dimineața, București! Pac, haideți cu mine! Haideți la plimbare! Veniți! Vreau să munciți alături de mine! Acum voi mai pune pământ pe aici. O să cred că nu am luat laștere la așa ceva. Uite cât de drăguț. Ba nu, dați-i un nume neapărat. Cât de drăguț. Shit, cât de bine arată. Ce cauți? Pleacă. Am ăsta. Bum! Atacă-mă, sclavule. Ce mai venit cu tactul? Îl bat pe tactul, mă. În fața ta. Fii atent cum îl bat. Nu mai da. Ce zi grea am avut. Bă, mă simt ca dimineață. Mă simt ca și cum e dimineață, mă. Ce faci, mă? Ok, cine credea că o să arate așa bine? Cu siguranță eu nu credeam. Bineînțeles, necesită materiale, dar nu asta contează. Sebastian, te-a supărat cineva? Te-a supărat cineva, zi-mi, Sebastian. Sebastian, spune-mi cât sunt cu tine, vrei carne? Wow, nu să te călăresc, Sebastian, carne! Dumnezeule, armăsar în călduri ce ești. Explicați-mi și mie, vă rog frumos, care este sensul vieții dacă nu joci Minecraft? Sebastian! Nu, vino după mine. Ce drăguț arată, e acolo așa micuț și asta o să fie doar baza. Asta este doar începutul, prieteni, bum. Cred că ar arăta deosebit de frumos așa. Și acum nu facem decât să mascăm. Sunt artist, nu am nevoie să-mi spuneți ce să fac. Aici se construiește, nu puteți să stați cu mine, înțelegeți? Știu că vă sunt drag și voi sunteți dragi, oh my god. Vă rog să mai ziceți ceva despre cum arată. Toți erați hater la început, toți. My god, sunt atât de mândru de cum arată. Ce se întâmplă dacă sparg asta? Wow, nu vreau să... Ba da, chiar aș vrea să fac asta. Wow, probabil credeți că e ușor să joci așa Minecraft, dar nu e. Economisesc materiale. Și aici nu va ști nimeni. Wow, shit, cum poate să arate? Wow. Sebastian, unde ești? Sebastian, m-auzi? Te-am auzit. Hei, Sebastian, sigur ai vrea să vezi ce e aici. Vino încoace. Wow, uite-te și tu, ce e aici?
Zi și tu dacă nu-ți place. Zi, nu-i fain, adică uite-te o leacă, frate. E extraordinar. Stai să fac mai multă lumină să vezi. Băi, Sebastian, am înțeles. Bine. Nici și tu ești hater, nu-i nicio problemă, nu-i nicio problemă. Ah, acum te-ai întors din nou la mine, pleacă, nu mai vreau să te văd. Aici e locul tău pentru că tu atâta poți, tu nu ai sentiment, tu nu ai artă în tine. Macelărire! Haide! Ia-ți frunzele și pleacă. Du-te la maică ta, stai cu maică ta, ia-ți bagajul și pleacă. Și tu poți să-ți iei frunzele și să o iei pe mata de un braț și lag. Sunt bogat, o să fac export în Ungaria. Și o să fiu bogat pentru că maghiarii vor zahăr și eu o să le dau pentru că sunt bogat. Ce părere aveți? Ce părere ai? Tu ce părere ai? Dar tu, ce părere ai?